capul vostru, vai de capul vostru, băi, cum e. O punem pe Gabriela să mergem în față. Nu face nici O punem pe Gabriela. Nu mai este viața mea la... Dacă o pui pe Facebook. Bă, dar mai drăgăstoși așa, nu cu mâna. Auzi, bă, nu pot ne plătești cu mici, că nu punem pe Facebook. Dar nu e nicio problemă. Sunteți nascotă, mă, Mama aia, că sunt toate biciclete vii acolo. Tata, mă, am rezolvat-o cu mici. Eu am rezolvat-o, mă. Bă, că am rezolvat-o. Că n-avem nicio abordare lucrativă la nimic. Lasă-mă că am rezolvat-o. Cine mi-a pus bicicleta? Am rezolvat-o ieri cu Irina. Nu, aia care era pe locul 3. Aia care era pe locul 3. A, dar știi că eu... Dar eu am văzut Marius, că ai făcut să iei prețul cu locul 2 și a rupt-o. Da, a făcut alta cu locul 3. Și ca e bine pe locul 2. Păi nu, și-a zis, ai... Nu, e o greșeală. Și beata era pe 2. Poate aia avea 7 ture, bă. Deci beata a venit cu televiziune, cu tot și aia era pe 2. Deci Petrache a făcut 7 ture și a făcut de 7, deci... Un minut! Un minut! Avea o tură făcută într-un minut. Bă, vedeți că frumos sunt treptele alea acolo, uite-le. Așa, așa. Mamă, deci Sandul l-am făcut astăzi. L-am rezolvat. Doamne, nu mai Cu lacrimi. Să mai avem puțin, nu mă credeți, a? Vița, tu crezi? Dacă ți-o